Bă, le dau atentat? Stați-mă și pe mine. Bă, Eu. vin și eu. Păi hai. Că mi-a zis Pentru ce, mi-a zis pentru ce să le dai, mă? Luăm o rundă și revin după aia, le dai degeaba, stai cu minte. Băi! Bun. Adara! Nu be... Riz, vină încoa, activă prin wall. Vină în vale aici Da, să mă, mergem da. noi. Bă, cu eu, Ei. până pula, bă. N-avem o cum, haideți. Mă, dar mă încurci mai mult. Ești prost, mă. Lasă-mă pe mine. El își împinge mașina până în fața turfului, mă. Conduceți unul. Uitați-mi în patru. Conduceți unul. Bă, dar sunteți prea proști, mă, pentru lumea asta. Trăiți degeaba, coaie. Rii de Bă, căvere. tu-ți morți, mă, de ardelean prost, că și tu ești mai prost decât noi. Bă, bune, bă. Cel mai real om. Bă, proste sără, pot să mor eu. Bă, de ăsta e prost, mă. Cum să-mi zic, bă, dacă ai găsit cont, coaie? Bă, Ortin, ai găsit pe cont? N-ai, bă, voi în cât timp intrați pe turf? Vin jumate, ră, vin cine acum. Dacă Unde e nu la- Ortin. Unde sunteți? Mama a luat-o Warsin pe la GSB să fiu al dracu. Bă, bune. Bă, care știe ruta? Cât a locuit orice, mă, mâncați și Uite, pula pe ta. aici, iau drept de față. O luat-o prin partea cealaltă, o luat-o prin partea cealaltă, Persin. Bine. Hai, coaie, că nu știu cum să sar. Sar! Bubui. Doamne ajută. În ei toți, cod. Omorâți. Da, da, eu, O, da, tu mai tare. În ei, vezi că vă arunc în ei. Bă, ce banează Gabi, bă, dați-o la o parte, că rupeți acolo. Dați-mă că nu am de la open switch, stai să mi-l bag. N-are open switch. Eu n-am prostule. N-am codul. Uite cum stau șobolanii. Putu-s morți! Bă, da, sunteți proști, mă, pula mea, bă, ăștia sunt prea proști, mă. Cum dracu muriți, vă bat proștii ăștia, mă, din GSB, mă. Bă, bune, cum Eu nu înțeleg, mă. Am murit de la dependență. Băi, să-mi pap! Aoleu, mamă, care dă pasul ăla handicapat? Dar sunteți proști, mă, văzut că nu mergeți în ei, vă duceți în ei. Păi, nu vă înțeleg, mă, aveți capul ăla, e făcut din pulă și din spermă stricată. Putu-s morții, mă, e în blană, bă. Vezi că e foarte la aia. Bă, din Greceala i-am anulat lui ăla, bă, din Greceala, am vrut să mi-o plătesc pe mea, ce prost. Dă-i înapoi. Bă, coai, dar vă bate Dă-i joc, tu. mă. Din fast. Hai acolo la ea și poate batem în doi măcar. Băi, coaie, unde vă duceți? Băi, Vărștin, cu tine ești prea prost, mă. Băi, moldovean prost. Ești prea prost. Dacă dacă pierdem ora asta, bag demisia și îmi bag pula în voi. Ce mai joc nimic, bag pula în voi, sunteți prea proști. Vezi Mă că duc vine la acolo. mine. Nu, cum mă duc la mine, Rancun, sunteți prea proști. Bă, dar nu știți ce citiți, serios No. acum, nu știți gen Sunteți prea ce vreți să proști, mă, faceți. băi. Sunteți prea proști, mă. Păi dacă stăm pe... Păi dacă stăm pe autostradă, suntem 18, mă. Sunteți prea proști, mă. Prea proști sunteți, mă. Vine Misandra aia. Ai și tu ai dreptate uneori. Vezi că vine Misandra la spate. Vă staleau eu. Pasați-l mie pe ăsta, mă. Ce domnul în spate? La unul stați lui, ia lăsați-i să moară. Încerc și eu scuze la... Bă, încerc și eu scuze la târful ăsta, vorba aia. Da. Cum pune neamă tu, mă, GSB-ul? Eu mai stau la următorul ori și plec, mă. Bă, tu să iei Ies. de... Uite ce rupi, coaie. Asta la eu. Bun. Hai, întoarce acum, na. Bine. Bă, să banează Bă, ce face, mă, smurf, e prost? Nu se baneze, mă. Mort Atât. rapid. Bine, mă. Bun. Da, poate mă Băi, e prost putu-s morți, mă, de copil, că unde ai am dat contul. Ăla se banează, coaie, ce faci? Lasă-l, fac. Bă, nu ne dă orul! Le-a dat... Bă, spune-mi, bă, să nu mai dea așa. Băi, să dea Q. Bă, ajungi, gata, ajungi, nu mai da. Stai prost, mă. Are dovezi pentru 5 bani, mă, ești prost acum. Ce-a făcut, mă, ăla? Ia bani acum, fii aici. Îmi zice Game, dau mesajele astea din VTB să moară Jack Sarah. Și caos s-a tras perete, și caos s-a tras perete.